Da, am venit. Ca să stăm acolo în așteptare. Eu filmez. Eu filmez. Hai că-ți dau invitație. Ok. Nu lui X-Wazy. Gata, ți-am dat invitație? Da, Ai intrat? hai că am intrat. Nu văd că ai intrat. Așa. Mașina. Tu poți să te uiți la tuning-ul de mașina mea, eu mă uit la mașina ta. Tuning-ul. Ok. A, da, și tu le ai astea normale. Da, nu l-am pe primul, asta mă induce în eroare. Motorul nu l-ai băgat, nu? Da, motorul Mie nu. îmi place Hex din cauza că găsești diamante la suprafață. Da, Hexidul. Și care e problema? Îmi place să mă arăt mașina. Frumoasă. Nu mă, știi care e faza în Hex? Că ăstea mult mai bune decât diamantul, faci rost de ele foarte greu. Știi? Chiar, foarte greu. Da, faci rost foarte greu. Ușor, Nu vreau să o iau. Mai au 11 diamante. Te-ai pus și mașina tot. Nu! Până acum am găsit 11 locații unde sunt diamante. Păi tu nu vii? Ce găsit? Nu vii pe FS? Sau ești? Că sunt deja pe NFS, mă, fac rost de diamante. Păi eu credeam că ziceai de Am Minecraft. închis serverul, nu mai facem nimic, nu? Deocamdată. Bă, dar te-am lăsat în spate rău. Știu. Tu ai un tuning bun la mașină. Ce mă, care s-a lăsat în spate rău? Eu mă întreb cu X-Ways. Mă întreb cu Gabriel. Și care câștigă? Mă stoarce de puteri. Holy fuck. Ce-au apărut? Trecem cu a. Hai de tine. Aici nu mai trebuie să zic eu. What the fuck, vine? Mamă, cât diamantele sunt aici. Hai de tine. Etena. A, nu vede cum te bușești. Păi sunt mașini de care să mă bușesc. A, deci gata, deja m-ai enervat. Ai nitro ceva, nu? Nu. Spiritul aveam. N-am băgat de asta, nu mai am deloc. Gata. Mai facem unul. Este o revanșă. Ok, mai fac încă o cursă și închei. Da, și tu filmai acum? Da, am început să filmez partea a treia. Și cred că o să apar și partea a patra dacă mai fac cursa asta. Mă, dar trebuie să așteptăm chiar 1 minut? Probabil. E prea mult. Stai așa. Mă uit la mașina ta. A, dar puțin m-a strădut. Poftim? Bă, dar eu sincer n-am destui bani pentru Stai un pic că mă uit și eu la tuning-ul tău să văd care e cum e. Uite mă că am un tuning bun. Mi iau și eu la fel ca al tău. Eu mi-am luat, nu, mi-am ales cele mai bune, adică la sfârșit de alea cele mai... M-am uitat la toate și care... Eu le-am luat la întâmplare. N asta să mă uit. Vreau să fie altfel. Bine, mai puțin la ăsta. Prostia asta verde. Maneta asta verde. Ala e transmisia. Perform... Da, Street Transmission. La ăla m-am uitat mai bine. Haideți mă că eu mai am 2 diamante și fac Daily Treasure-ul. Nu, păi o să închei video și după aceea... Facem una în 3 așa. Mai încolo. Nu, păi... închei video și o să mă apuc și de video de la Minecraft. Ok. Dar nu mai zbi așa, bă. Cine? Tu ești agresiv rău, mă ce? Cine mă? Cine să-i iubească? Ăsta. Eu. Păi ce, vreau să câștig. Bine era să vedești. Hai. Nu mai
cu șurelul. Aha, sigur. Bă, Sigur că da. Gata, a făcut și Daily Hunt-ul. Bravo. Ok, și ce-mi dă? Mă uit după asta. Dă un Street Bricks. Nu știu ce mi-a dat, dar în fine. Și am colecționat 6.000 de bani. Sincer. Gabriele, tu ce level ai? shout. 8? Ok, haideți că o să mă duc la safe house. O să-mi pun tuningurile și o să încep video. Ok. Bă, du-te, mă învârti, mă, bă, du-te. Cu ce? Joc agresiv. A, du-te, de ce? Ai noroc că ai multi de-astea, multi. Tuninguri? Nu tuning-uri, ai chestii de-alea, dai de 1, 2, 3, 4 pe roșu. Nu, mai am doar unul